Cristina Chiselev, cea care a cucerit scenele lumii cu talentul ei și ne face să fim mândri peste hotare. O să-ți dăm un microfon imediat. O piesă care acum face super furor. Ai pus-o pe niște ritmuri de neidat. Gata, am rupt podeaua în două. Mulțumesc din suflet. Orchestrația aparține fratelui meu Adrian Chiselev, care este și pianist. Această piesă își are originile în folclorul vechi rusesc, dar de-a lungul vremurilor a ajuns la Macedonia. Exact. Și acum a ajuns la români. Și cât de bine ai adaptat-o tu pe mulțumesc. Cu ajutorul acestui instrument foarte multe, făcut, exact, reinterpretări și adaptări ale piesei. Tu ești extrem de cunoscută internațional și foarte apreciată pentru ceea ce ești și pentru talentul tău. Cum a început toată povestea ta? Povestea mea... Dar aș vrea să te invităm să luăm loc la canapea, să nu vorbim în picioare. În două. În două. Poate părea clișeic, dar nu este. Îmi doresc să cânt la aviară. Mulțumesc din suflet. Că costă mulți bani, o să ne prezintă imediat, Cristina, da, că e o adevărată valoare. Așa. Îmi doresc să cânt la aviară de când sunt mică. Prima mea amintire în sensul ăsta este de la 4 ani, când efectiv și visam că eu cânt la un instrument și mi-am dorit atât de tare, atât de mult să cânt, încât am vorbit cu părinții mei și am rugat tare mult să mă ducă la un liceu de muzică, ceea ce au și făcut. Deci nu am fost împotrivă, că știi că mulți părinți se gândesc, lasă copilul meu să facă doctor, să învețe ceva și după aia să-și pună talentul pe... Părinții mei au fost de acord întotdeauna și ne-au susținut atât pe mine cât și pe fratele meu în ceea ce ne dorim să facem. Și așa amândoi am devenit muzicieni și le mulțumesc pentru asta. Mama, tata, vă mulțumesc! Ai participat la multe concursuri de la noi din țară. Atât concursuri televizate, cât și diverse festivaluri la care ai câștigat și foarte multe premii. Este adevărat. De-a lungul activității mele muzicale, de când am început să studiez vioara, ca o încununare frumoasă a eforturilor din clasă, da, de la sala de vioară, a însemnat participarea mea la diverse competiții. Competițiile au fost atât naționale cât și internaționale, așa cum ai spus și tu, și m-au ajutat foarte mult să îmi consolidez cântatul, postura de pe scenă, să iau un contact mult mai bun și direct și cu publicul internațional, cu juriile internaționale, care sunt foarte importante. Și totul ajută, totul construiește. Unde ți-ai dorit. Cristina, care a fost cel mai de preț sfat pe care l-ai primit de-a lungul carierei tale? De la o persoană importantă pe care te-ai admirat-o, poate în domeniu sau nu neapărat? Ce, mă bucur că m-ai întrebat acest lucru, pentru că este cel mai... Mă rog, unul dintre cele mai bune sfaturi, să spun așa, sunt foarte emoționată când vorbesc despre acest lucru și o să vedeți și de ce. Cel mai bun sfat, să spun, l-am primit de la maestru Ion Voicu, regretatul maestru Ion Voicu, pe care am avut onoarea să-l întâlnesc și care mi-a spus să nu las niciodată vioara din mână și să studiez cât de puțin în fiecare zi. Și după aceea a dezvoltat această idee și mi-a povestit cum dumnealui lui când mergea la mare și lua vioara chiar și la mare și cu toate că toată lumea mergea să se bronzeze și așa mai departe, el trebuia să rămână jumătate de oră, o oră în camera de hotel să studieze puțin și după aceea avea împlinirea aia sufletească și putea să se ducă să se relaxeze și dumnealui. Da, e greu să... Cânti la vioară? Mie nu îmi mai este greu, bineînțeles, pentru că am Dar peste 20 de ani de studiu. Dar pentru cei care sunt pasionați de acest instrument, cam în cât timp ai învățat? Vioara nu este un instrument ușor, necesită foarte multă răbdare, pentru că nu o să poți cânta din prima. Nu este ca la un instrument temperat, unde doar, să spunem că apeși o clapă, nu înseamnă că este un instrument ușor, nici pianul, dar o clapă și răspunde imediat sunetul respectiv. Acesta este un instrument netemperat, ceea ce înseamnă că necesită un pic mai mult... Muncă? Un pic mai multă muncă, adică neîmbrânzit, ca să iasă sunetele cu o acuratețe mult mai mare. Bestia, tot timpul, poate fi îmbrânzită fiara. Tu ai reușit să o faci. În mulți ani de muncă și mulți ani de repetiții, nu? Da, da, absolut. Așa spune, e nevoie de foarte multă perseverență și muncă și dăruire. Dacă într-adevăr îți dorești să înveți acest instrument și să continui, atunci trebuie studiu și... Pentru că ai dat lovitura și în străinătate, cu cine te-ai întâlnit așa? Sau ce sfaturi sau ce apreciere ai primit din partea oamenilor? Cunoscuți, mai puțin cunoscuți. Pe partea clasică, pentru că am școli de muzică clasice la bază, de câte ori am participat în afară, chiar și la Orchestra Mondială de Tineret, Jeunesse Musicale și așa mai departe, am avut prin aceste participări ocazia să
cânt sub bagheta unor dirijori renumiți sau să văd anumiți soliști care au venit să participe și să cânte cu noi. Dar așa ca o parte modernă, pentru că reinterpretările mele la vioară sunt deja pe o parte mult mai modernă, am primit aprecieri din partea de Annie King, a lui Arash, chiar și aici, în România. Pot să-l amintesc pe Connector, care m-a felicitat pentru un cover al piesei Aroma, când am participat acum câțiva ani. Și mulți alții. Și foarte mulți oameni care îți apreciază munca. Ai o vioară cu un design deosebit. Spuneai că lemnul este din 7? Din 6. Cred că sunt 6 tipuri diferite de lemn conținute. Ele sunt presate. Da. Și astfel această vioară încearcă să aducă și să îmbine în cel mai bun mod varianta electrică, da, full-on electric, cu varianta clasică a unei vioare. Bineînțeles, nu este electroacustică sau ceva, dar această îmbinare de lemn cu electric încearcă să aducă mai aproape de realitate sunetul vioarei clasice. Este extrem de maestroasă această vioară. Cam la ce preț se ridică un astfel de instrument? Cred că prețurile pot să varieze. Eu am luat-o la început, când, bineînțeles, toate prețurile sunt mai mari. Cu timpul, cu cât trece timpul și apar alte modele, prețul scade. Cred că este în jur de, poate, 1000 de euro. Dar vioarele clasice... pe care trebuie să o faci ca să... Da, sigur că da. Nu este singura mea vioară electrică, am mai multe viori. Inclusiv vioara mea clasică este din secolul 18. Și, da, instrumentele clasice sunt mult mai scumpe, pentru că ajung, da, să fie cântate după 2-3